bucătar pasionat de bucătărie, de fapt. Ce ne gătești tu astăzi? Astăzi m-am gândit la o rețetă simplă, somon en croûte. Prima dată trebuie să încingem cuptorul la 200 de grade. Să fii liniștit, să nu mai pierzi timp după aia, că dacă uiți să faci în timp până se încălzește cuptorul, ne pregătim ingredientele. Hai, dăm drumul la treabă atunci, Da. Deci e destul de mărișoară fileul ăsta de o să vreau, fileul ăsta. pentru că o să-l punem unul peste altul, da. O să încingem puțin tigaia. Vrei să-l tragi un pic la tigaia și apoi la cuptor? Nu. Să prăjim semințele de pin. Am semințele de pin care le vom face. De ce le prăjești? Semințele de pin doar puțin. Nu le prăjim prea tare, pentru că ele așa sunt prea crude, prea fragede. Și atunci le să fie crocante. Da, un pic, puțin. Bănuiesc că îl prăjim fără ulei. Fără. Deci, doar s-a puțin. încins. Poți să pun totul? Da. Deci acum ce facem aici? Pregătim sosul pesto. Pesto, da. Întâi facem sosul pesto. Deci sosul pesto e alcătuit. Hai să explicăm. Din frunze proaspete de busuioc. Pe care să le faci în mojarul tău. Cu semințele noastre de pin, parmezanul îl răzălim, puțină sare, piper, un cățel de usturoi dacă mă ajut. Să știi că rețeta asta am făcut-o, ți-am zis, de Sfântul Vasile și a fost un real succes. I-am impresionat pe invitați și am și postat-o pe blogul meu, restaurantulseva.blogspot.com, unde sunt câteva din ideile mele desprinse din pasiunea pentru gătit. Și asta mă îndeamnă tot mai tare să... Întotdeauna te gândești să faci un restaurant? Sau? Da, dar bineînțeles am să-mi fac probabil în Arad un restaurant. Ce să facem prima dată să toci pentru sosul pesto? Sosul, punem și frunzele de busuioc. Busuioc? Mamă, ce facem busuioc, incredibil. Bine, puteți să găsim pesto în magazin gata făcut sau puteți să-l faceți? Puteți să faceți pesto, scuză-mă că te întrerup, și fără muguri de pin. Dacă n-aveți, puteți să faceți doar cu usturoi, doar cu busuioc, ulei parmezan, ulei de măsline, e bun. Punem acum... Dar ai prăjit deja un pic crocante? Puțin, da. Au, stai să iau osul meu. Da, e mai crocant. Crocant ca să poți să-l fermi așa ușor, să se fărâme sau cum, da? Da. Zic că e destul. Așa. Să nu primiști doar, să simți doar parmezanul, pentru că parmezanul e totuși o brânză care miroase foarte tare, adică să nu... Și mult ulei de măsline extra virgin, pur, îi dă o aromă deosebită. Acum avem aici un aluat de patiserie. Deci asta zice că faci un sandwich. Da, facem un sandwich. Punem un somon aici, sare, piper. Și acum, efectiv, îl întindem. Am mie peste tot să fie ca lumea să fie... Da. Într-o tavă. Hai să mă joc și eu pe lângă tine. Hârtie, așa, vezi? Ea va fi creația ta. Nu e creația mea, dacă eu fac, în bucătărie nu s-a aruncat niciodată nimic, atunci păcat. Asta ziceam. Să punem și hârtie să nu se prindă. Neapărat avem. Aduci bucătărie ghibată avem? De la Piramis. Tot ce vrei tu aici. Deci l-am împachetat, îl întoarcem, îl așezăm frumos în tava lui, în căsuța lui. Acum blândețe, ou. El în final va avea o culoare splendidă, aurie, când îl scoatem din cuptor. Băgăm în cuptor și timp de 20-25 de minute facem ce vrem. Gata, poți să-i pui. Nu mai am loc. Vasile. Da. Deci noi am lăsat, am zis 25 de minute, deja 20-25 de minute la 200 grade. Are deja culoare. Are culoare. Limitare sete și am o stensilă tare bună aici, credem. Și am găsit pe frigider o mango. Da. Și o pară. Și am zis că rapid până să termin, am făcut curățenie. Te rog. Mi se și vreau să fac ceva, să vezi
ce face? Deci am un mango pe care să le iau un pic, cojesc, să iau coaja jos. Nu, asta coaja, de obicei, în aparatul ăsta Molinex, poți să pui cu tot cu coajă, dar coaja de la mango e un pic cam tare. E tare, da. Și are și sâmbure. Sâmbură care are sâmbure mare. Da, deci trebuie să curățăm coaja asta. Deci, hai să pun, cum am zis, astea. Mango. Ce zici? Ne duci cu gândul și undeva într-o zonă exotică. Deci, simplu ca bună ziua. Are 2 viteze. Da. Dacă te grăbești mai încet, eu vreau mai încet, nu așa tare. Sănătos, mai sănătos ca așa ceva nu se există. Am oprit. Ați văzut para, am lăsat-o întreagă, mi-a rămas para, sâmburile, mi-a rămas aici, eu am doar sucul. Un aparat foarte bun, crede-mă. Deci asta e dimineața, e sănătate curată. Când mai faci, sună-mă că vin la tine. Perfect. Dacă vrei, poți să-ți lei tu. De la Molinex 2 viteză. Ce avantajul că poți să pui mărul întreg, adică e destul de mare cilindrul ăsta și n-ai de curățat. Că de obicei, faci dimineața, trebuie să curăți, să nu știu ce. Nu, mă, l-ai pus întreg acolo, ai păstrat și în 30 de secunde l-ai. Ce durează mai mult e să speli după aia recipientul. Da, de-aia mi-a povestit, bine? Da. La, cum arată. Uite, și jucăriile tale. Am jucat și eu, ai văzut? Astea sunt niște grisini. Aperitiv. Până eu pregătesc porția, tu poți să le servești. Mai nevoie de mănușă. Și acum pui sosul ăla tău făcut din ulei de măsline și... Ulei de măsline și puțină lămâie. Lămâie, pentru că lămâia merge foarte, foarte bine cu pește. Ține tot așa, vorba aceea. Mersi tare mult că ai venit să ne gătești o delicatesă. Vă mulțumesc. Sănătate, la revedere, toată lumea, poftă bună!